Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii martie. Acestea se aplică pentru toți cei care au soarele, luna, ascendentul în Scorpion. Să vedem despre ce este vorba pentru voi dedicat, întrucât luna martie deschide sezonul oficial al eclipselor din acest an. Încep cu partea de tranzite astrologice, urmând ca ulterior să vedem care este energia în cărțile oracol, în cărțile de tarot, dar și în cea a talismanelor. Vă mulțumesc tuturor pentru că v-ați abonat, pentru că sunteți aici, iar pentru cei care sunteți noi, dacă vă regăsiți în mesajul prezentat, apreciez enorm dacă vă abonați și dacă apăsați butonul de like. Să începem așadar. Pe 10 martie, Mercur, planeta intelectului și a gândirii, își începe tranzitul în Berbec, prin casa voastră a 6-a. Acest sector din viața voastră vizează în primul rând sănătatea, fizică, emoțională, dar și pe cea psihică. Mentorii și oamenii care vă pot veni în ajutor în această viață, începând cu această perioadă, pentru ca voi să puteți depăși provocări sau pentru a vă putea susține pe voi în planul vostru evolutiv. De asemenea, tot aici regăsim și energia animalelor de companie, în cazul în care le îndrăgiți, și colegii de serviciu. Casa 6-a ne vorbește despre rutina noastră, ce facem noi în mod recurent, zilnic. Berbecul este un semn cardinal de foc. Reprezintă acțiunea brută și verbul a fi, energie care ne susține pe noi să întreprindem toate acțiunile pe parcursul unei zile. În acest context și cu această combinație, planeta comunicării în semnul cardinal de foc al berbecului vine cu foarte multă activitate fizică. Gânduri care nu-mi dau pace pentru că trebuie în permanență să fac ceva. Am o întreagă listă de priorități pe care acum trebuie să o rezolv. Responsabilități, task-uri, lucruri de făcut pe care trebuie să le bifez în fiecare zi. Pentru alții dintre voi poate fi activitate foarte multă la locul de muncă, comunicare cu ai voștri colegi sau în rutina voastră apar lucruri noi care posibil pe unii dintre voi să vă obosească puțin. Această energie vă poate îndruma către a începe să vă întâlniți din ce în ce mai des cu cineva. În cazul în care aveți o relație și vă întâlneați din când în când, în această perioadă puteți observa cum relația respectivă parcă se pregătește să decoleze. Lucrurile se amplifică și vă puteți vedea din ce în ce mai des. Poate însemna acum o conștientizare că trebuie să aveți mai multă grijă de corpul vostru, de mintea voastră și de sănătatea voastră, întrucât această casă reprezintă sănătatea. Ce trebuie să fac ca să mă simt mai energic, mai vitalizat? Iar berbecul este semnul mișcării, al atletului. Mă gândesc acum să am grijă de sănătatea mea, să fac mișcare la zona de nutriție, la alimentația mea, dar și la starea mea de bine. Tot pe 10 martie vom avea parte de luna nouă din Pești. De această dată, în casa a 5-a. Această casă vorbește despre copiii noștri în cazul în care avem, despre copilul interior, despre bucuria vieții, despre plăcerile noastre, despre hobby-urile noastre, despre aventurile amoroase sau relația de iubire, despre cum ne îndrăgostim, dar și despre proiecte noi, creativitate, riscuri, posibil pentru unii. Peștii sunt arhetipul spiritualității, al transcendenței, al uniunii dintre suflete, al sufletului. O lună nouă vine cu noi angajamente, noi proiecte, noi direcții. Este o energie în acest context foarte visătoare și foarte romantică. Pentru unii dintre voi, dragii mei, în această lună poate însemna să cunoașteți pe cineva nou de care să vă îndrăgostiți, o nouă relație, noi idei despre cum să faceți lucruri care sunt de suflet. Este indicat să ținem cont de faptul că aici în Pești se regăsește deja Neptun, care este arhetipul visării, al inconștientului colectiv și conexiunea cu divinitatea, și deopotrivă Saturn, care ne vorbește despre maturitate, despre a turna în permanență o fundație solidă înainte de a începe orice nou în viața noastră. Astfel încât lucrurile de suflet, tot ceea ce vă doriți voi ca noutate în viața voastră, este recomandat să fie făcut sub forma unui plan sau să respectați niște lucruri mici și mărunte, niște etape foarte sănătoase, care ulterior să aibă o continuitate în rutina voastră. Dacă aveți sentimente pentru cineva,
Mai bine o luați pas cu pas înainte de a avea senzația că ați întâlnit omul ideal. Cu răbdarea trecem marea, va spune această lună nouă. Orice hotărâre ați putea lua în această lună sau orice lucru nou v-ați putea dori, pentru că vă face plăcere, indicat este să fiți foarte realiști. La fix o zi după, pe 11, Venus, zeița iubirii, planeta care ne vorbește despre frumusețe, banii lichizi și stima de sine, intră aici în casa a 5-a, în semnul peștilor. Venus în pești este o energie foarte boemă. Venus atrage, este magnetică, iar peștii sunt arhetipul spiritualității. Se simte bine Venus aici, mai ales în casa a 5-a, a zonei unde ne îndrăgostim, unde visăm cu ochii deschiși către lucrurile frumoase din viață și către lucrurile pe care ni le dorim. Atenție însă că Venus îl va întâlni aici la un moment dat pe Neptun, iar Venus în conjuncție cu Neptun înseamnă idealul meu, ce atunci când îl va întâlni pe Saturn ne va aduce cu picioarele pe pământ. Este o lună care ne oferă prilejul să ne reconectăm la copiii noștri, să ne vindecăm copilul interior, să pornim relații noi de iubire, să ne îndrăgostim sau să ne reconectăm cu partenerii noștri de viață în cazul în care aveți deja o relație solidă, fie să vă reconectați cu momentul în care v-ați îndrăgostit, să vă amintiți de lucrurile frumoase care vă unesc, fie în acest moment să vă gândiți la lucrurile care chiar contează, să fiți foarte realiști pentru a vă putea susține relația și în viitor. Venus în pești aduce vindecare, aduce o relație foarte bună și foarte armonioasă cu ai voștri copii, aduce lucruri și oameni de suflet. Dacă aveți proiecte dragi sau idei în această lună pe care vreți să le puneți în practică, cu cât sunt ele mai aliniate cu sufletul vostru, cu atât vor fi mai ușor de materializat. Mai departe, pe 20 martie, avem echinocțiul de primăvară, iar Soarele își va începe tranzitul prin Berbec în casa voastră a 6-a. Ne întoarcem în zona sănătății și a rutinei. Pentru că Soarele este energia care ne aduce viață, ne aduce vitalitate și ne susține în tot ceea ce facem. În casa a 6-a în această lună voi veți fi foarte activi. Veți dori să faceți drumuri, veți dori să rezolvați foarte multe lucruri. Soarele aici în casa a 6-a vine cu vitalitate și cu sănătate bună, cu a vă simți mai bine sau din ce în ce mai bine în fiecare zi. Poate însemna decizii foarte importante despre cum să vă schimbați voi rutina, modificări în rutina voastră, dar care să vă fie foarte benefice și foarte de suflet. Pentru alții dintre voi înseamnă sprijin și suport din partea colegilor de la locul de muncă sau din partea unor oameni foarte înțelepți care să vă fie mentor și să vă întindă o mână de ajutor la nevoie. Soarele în casa a 6-a a Berbecului mai poate aduce și activitate fizică, exerciții fizice, care, într-adevăr, vă ajută să aveți o sănătate de fier. Mai poate veni cu proiecte noi, cu activitate la locul de muncă, după cum spuneam, dar pe care voi să o puteți susține pentru că în acest moment puteți avea parte și de o promovare și de lucruri noi care să vă scoată din rutină. Berbecului nu-i place rutina, se plictisește foarte repede, astfel încât în această lună puteți avea parte de tot soiul de noutăți care să vă ajute pe voi la nivel mental să vă îndepliniți sensul și menirea în planul fizic. Pe 23 martie, Marte, planeta acțiunii, intră în semnul peștilor în casa voastră a 5-a. Marte în pești este o energie destul de confuză, întrucât peștii ne îndrumă către visare și către detașare de planul material. Marte aici se simte destul de slăbit, însă poate veni cu o direcție către zona artistică, către a ieși mai mult din casă, către a face lucrurile care ne fac cu adevărat plăcere, către relaxare și voie bună, către întâlniri cu oameni dragi. Poate veni, după cum spuneam, cu o relație de iubire sau poate veni cu foarte multă empatie, blândețe și lucruri bune în relația pe care deja o aveți. Pentru unii dintre voi poate veni cu timiditate sau cu lipsă de determinare, să spunem, să începeți ceea ce vă doriți pentru că nu prea aveți încredere că lucrurile v-ar putea ieși. Pe de altă parte, Marte în pești vă poate aduce șanse nebănuite de materializare a lucrurilor pe care vi le doriți, tocmai pentru că
Pești înseamnă absolutul. Aveți oportunități acum să puneți în practică dorințele voastre, atât că trebuie să fiți foarte realiști și să nu dați înapoi sau să vă răzgândiți în această lună, să aveți mai multă încredere în voi înșivă. Pot apărea aici oameni din trecut cu care ați avut o aventură amoroasă, o idilă amoroasă, o relație de iubire, pentru ca lucrurile acelea să fie cumva clarificate, întrucât se pare că pentru unii dintre voi a rămas cumva o ușoară confuzie în urmă și în această lună aveți oportunitatea să clarificați totul astfel încât să vă puteți detașa sau să puteți relua o conexiune dacă asta vă doriți. Și nu în ultimul rând de departe, cel mai important tranzit al acestei luni este luna plină din balanță pe 25 martie sau eclipsa de lună, prima din acest an, în casa voastră a 12-a. Casa a 12-a este casa inconștientului colectiv, casa unde lucrurile sunt ascunse. Balanța este semnul relațiilor și al diplomației. O lună plină vine cu încheiere, cu finalitate sau cu posibilitatea de a corecta acțiunile din ultimele 6 luni. Putem reevalua ce s-a întâmplat la sfârșit de lună septembrie sau la început de lună octombrie anul trecut pentru a vedea ce nu a funcționat. În acest context, o eclipsă care este clar mult mai puternică decât o simplă lună plină, spune gata cu trauma și cu autosabotajul. Este important în această lună să schimbi ceva în rutina ta, să-ți dai seama ce iubești, pe cine iubești și să-ți dai seama dacă este real sau doar în imaginația ta, ceea ce se întâmplă în mediul tău, în viața ta în acest moment, astfel încât să poți face un pas sănătos înainte către o nouă viață. Pentru alții dintre voi poate însemna declanșarea vindecării, să luați o hotărâre conștientă, să vă vindecați, să înlăturați din viața voastră ceea ce nu servește pentru a putea avea parte de bucurii și de lucruri bune în fiecare zi. Unii dintre voi veți dori să încheiați niște relații, iar pentru alții dintre voi acum înseamnă undă verde în ceea ce voi doriți să faceți, mai ales la nivel de relații și de romanță, dacă acea conexiune este una spirituală și de suflet. Eu vă doresc tuturor să aveți o lună ușoară, minunată, să fiți bine și sănătoși și acum să vedem care este energia în cărțile Oracol pentru Scorpion în luna martie. Avem casa 11 care ne vorbește despre idealurile noastre, despre recunoașterea meritelor noastre, despre viitor și despre grupurile sociale din care facem parte. Ce fac acum în viitorul meu? Este o lună în care să luați niște decizii drastice sau conștiente despre următorii pași pe care îi aveți de făcut. Și aici implică rutina voastră, viața voastră socială, ce faceți voi în mod recurent zilnic, dar și relațiile de iubire sau pe cine credeți că iubiți. Mai poate exista aici o vindecare, niște acțiuni pe care le începeți acum care vă ajută la nivel de sănătate să vă vindecați acolo unde înainte nu credeați că puteați sau schimbarea modului în care gândiți în fiecare zi. Mai mult optimism în viețile voastre. Și aici avem casa a 7-a a relațiilor. Pentru foarte mulți dintre voi în această lună, relațiile din casa a 5-a pe care voi le aveți sunt filtrate în rutina voastră. Veți avea oportunitatea să vă convingeți dacă faptele cuiva sunt corecte, dacă cineva vă iubește cu adevărat, să vă uitați la modul în care acționează. Pentru a conștientiza, pentru a înțelege dacă aveți o relație stabilă sau este doar o idee de relație care nu vă este vouă bună, nu vă ajută în viitor să fiți fericiți. Mai departe, pentru Scorpion, luna martie, ce ne spune energia? Reînnoire. La nivel de sănătate mă simt din ce în ce mai bine. În zona bucuriei vieții se întâmplă niște lucruri, vă vin niște idei care vă ajută să vă recâștigați încrederea în voi înșivă și bucuria de a trăi. Iar pentru alții dintre voi pot fi reînnoirea unor jurăminte în relație. Mă conving acum dacă în relația mea stabilă am lângă mine omul potrivit sau dacă omul de care m-am îndrăgostit, pe care îl am în minte sau de care poate m-am despărțit, este și omul potrivit care merită efortul meu și atenția mea de acum înainte.
Aici avem conștientizarea, să ne uităm în sufletul omului. Știți cum se spune că ochii sunt poarta sufletului. Iar pentru voi luna martie va fi una și de introspecție și de analiză, dar și acel cadru potrivit prin care voi să produceți schimbarea de care aveți atât de multă nevoie. Pe de altă parte, cineva cu care voi aveți o relație, pot fi chiar și copiii voștri, vor fi foarte înclinați către schimbări în relația cu voi, vă puteți reconecta cu ai voștri copii dacă se aplică acest lucru pentru voi, sau în relația voastră de iubire, cumva veți fi cu ochii pe cineva sau cineva cu ochii pe voi, pentru că va fi de foarte mare interes relația sau iubirea în această lună. Și un început. Încep să-mi schimb viața. Pentru voi, dragii mei, în această lună, arhetipul Scorpion susține și aduce în lumină necunoscutul, astfel încât voi să puteți avea parte de niște concluzii sănătoase, unii dintre voi și finale, pentru viețile voastre, ca să știți dacă aveți omul potrivit lângă voi sau pe cine iubiți sau cine vă iubește. Poate fi un nou loc de muncă pentru unii dintre voi sau planuri noi de viitor. Și autoritate. Pentru unii dintre voi poate fi vorba despre zona de afaceri, unde acum vă asumați responsabilitatea, unde acum veți depune mai mult efort pentru a face lucrurile să funcționeze. În zona clienților, unde veți investi mai mult timp și mai multă energie pentru ca vânzările voastre să crească, dacă se aplică. Cu prietenii voștri buni, să vedeți dacă sunt sinceri cu adevărat, pentru că în casa a 12-a regăsim și energia dușmanilor ascunși. Poate cineva drag vouă v-a înșelat într-o oarecare măsură așteptările, sau poate vă convingeți în această lună că cineva la care voi vă gândeați că este prieten bun, nu este întocmai așa cum vă imaginați voi. Pentru alții dintre voi pot fi niște schimbări la locul de muncă, niște lucruri bune care se întâmplă în zona profesională, dar și ceva legat de autorități. Fie voi în viața cuiva sunteți o autoritate și apar niște schimbări înspre bine, înspre suflet în această lună, fie o tensiune pe care o aveți voi cu cineva care reprezintă o anume formă de autoritate în viața voastră, în această lună se rezolvă. Să vedem mai departe. Avem arhetipul Gemenilor, iar Mercur, care este guvernatorul Gemenilor, este în berbec. Atenție că Mercur în berbec poate însemna comunicare brută, comunicare rapidă, a căzut biciul, ceea ce înseamnă că nu mai stau pe gânduri, sunt foarte tranșant, merg direct la țintă, către ceea ce mă interesează în rutina mea, nu mai pierd timpul cu lucruri, cu oameni, cu acțiuni care nu-mi sunt benefice. Dar atenție că berbecul este și un semn cardinal de foc, care întâi face și apoi gândește. Să explorați spontaneitatea, să fiți mai spontani, dar în egală măsură să fiți și atenți la cuvintele pe care le articulați și la sensul acestora, astfel încât să fiți interpretați corect. Și Taur, pentru siguranța voastră. Pot apărea aici discuții, contracte de vânzare, cumpărare, achiziții, o discuție despre o mărire de salariu, despre o nouă afacere, o discuție despre zona de marketing pentru a vă spori veniturile, încasările, dacă sunteți antreprenori, ceva ce are legătură cu ai voștri clienți, dar și cu cadrul vostru stabil. Pentru veniturile voastre, unii dintre voi puteți fi promovați într-o poziție mai bună, iar acest lucru va aduce un venit în plus în această lună. Să vedem acum ce ne spune și tarotul pentru Scorpion, luna martie. În relații, regina de monede, în zona planului material, 6 de spade și în zona planului emoțional sau sănătate, 2 de spade. În zona relațiilor, pentru Scorpion, în această lună, regina de monede, dacă sunteți singuri, înseamnă să fiți bine cu voi înși vă și împliniți.
Atenție pentru unii dintre voi că de teamă, pentru că veți avea și energia în casa 5-a, care înseamnă că pot apărea oameni care să vă curteze, cu care să începe să stați de vorbă. Ei să aibă intenții pure. Pești înseamnă iubire necondiționată, dar voi să fiți cumva foarte strategici și foarte orientați către o relație tradițională, către a face lucrurile așa cum le știți voi mai bine, pentru că toți avem un trecut și o experiență de viață, și să nu intervină aici o doză de autoritate nejustificată, să spuneți știu eu mai bine și asta e bine, asta nu e bine, pentru că s-ar putea să se piardă conexiunea respectivă încă de la început. Însă dacă persoana respectivă are intenția de a începe o relație cu voi de suflet, pură, necondiționată, lucrurile pot sta foarte bine aici și pot duce către o relație stabilă. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, în relații stabile, Regina de monede vine cu confirmarea faptului că relația este stabilă și că încă va dura. Vorbim aici despre faptul că poate voi aveți grijă de toate lucrurile care se întâmplă într-o relație și unii dintre voi s-ar putea să vă simțiți ușor singuri. Iar atunci când mergeți și vorbiți și discutați cu partenerii voștri, să vă declanșeze acel lucru, să răbufniți, să explodați, pentru că avem implicată și energia berbecului în această lună. Însă energia lunii martie vă spune să rămâneți voi liniștiți, să vă orientați pe voi, pe starea voastră de bine, pentru că lucrurile se pot rezolva de la sine mult mai ușor decât ați crede. Pentru alții dintre voi poate însemna reînnoirea jurămintelor într-o căsnicie, să vă dați seama că sunteți lângă oamenii potriviți, să vă reamintiți ce v-a adus împreună, iar lucrurile acestea vă vor face în această lună foarte mult bine. Pentru voi va fi așa ca o trecere în revistă a viitorului, ce facem, cum facem și către ce ne îndreptăm, pentru că relația are șanse să dureze de acum înainte foarte mult timp. Pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici s-ar putea ca voi să doriți să se întoarcă înapoi sau să vă reconectați cu cineva cu care ați avut o tentativă de relație stabilă, dar care în egală măsură este un om imatur, indiferent că vorbim despre un domn sau despre o doamnă. Aici vorbim despre faptul că persoana respectivă s-ar putea fie să fie căsătorită, fie să aibă o relație stabilă în altă parte pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi veți fi cumva împinși de energia momentului să cereți niște explicații pentru a ști dacă mai are vreun sens să așteptați sau nu, să căutați o încheiere, o concluzie cu cineva de care v-ați despărțit în această lună, pentru a ști voi ce faceți în viitorul vostru, sau se creează situația de așa natură, astfel încât voi în sfârșit să vă convingeți. Soarele pentru Scorpion în această lună. Iese soarele pentru voi. Cei care sunteți singuri aveți ocazia să vă reamintiți cum este să ieșiți în oraș, la o cină romantică cu cineva sau la un spectacol, sau cum este ca cineva să fie interesat de voi și să vă curteze, pentru că puteți cunoaște pe cineva. Pentru unii dintre voi poate însemna și faptul că vă îndreptați acum alături de omul cu care ați început să vă vedeți din când în când către o relație stabilă, unde pot fi implicați chiar și copii, chiar și o sarcină. Pentru cei care sunteți în relații deja stabile, aici văd că voi și partenerii voștri de viață aveți copii, unii dintre voi, iar lucrurile vor fi mai bune ca niciodată. Veți respira cumva ușurați, veți fi într-o energie foarte optimistă în această lună în care nu prea veți avea frustrări, tensiuni acasă în cuplu. Iar pentru alții dintre voi, energia momentului vă spune că ceva la nivel de rutină trebuie să se schimbe. Acesta este soarele în berbec, care este în exaltare, unde se regăsește în acest moment și nodul nord în tranzit, și energia vă împinge către a face schimbări în rutina voastră, către a face altceva. Dacă nu sunteți mulțumiți de relația voastră, acesta este momentul în care să începeți să discutați, să reglați și să vedeți ce puteți face dacă mai aveți ceva de făcut în această relație. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare,
Aici partenera de care v-ați despărțit s-ar putea să-și fi întemeiat o relație cu altcineva, să aibă chiar și copii, sau în această lună să aveți o șansă reală, concretă cu această persoană, să stați de vorbă, să clarificați lucrurile. Deznodământul poate fi unul fericit, vă puteți împăca unii dintre voi, iar alții dintre voi vă puteți da seama dacă nu cumva sunteți într-o relație de codependență, pentru că fericirea noastră nu ar trebui să depindă de nimeni altcineva decât de noi înșine. Mai departe, avem Cavalerul de monede. Oportunități multiple dacă sunteți singuri. Cineva în această lună își poate arăta interesul concret, curat și cinstit față de voi. Puteți începe o relație dacă asta este ceea ce vă doriți. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, discuții serioase, maturitate în abordarea relației voastre. Vă puteți face planuri de viitor pentru ca relația voastră să funcționeze, să fie sau să rămână la fel de stabilă ca și înainte. Aici vorbim despre o evoluție a voastră ca și cuplu. Pentru alții dintre voi, această lună va aduce curajul să ieșiți din rutină, să faceți acele lucruri pe care le aveați în minte, dar pentru care nu aveați curaj să produceți o schimbare. Dacă relația s-a plafonat, să discutați și să vedeți dacă mai aveți un sens împreună. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, poate exista o discuție pentru a vedea dacă se mai poate resuscita relația sau nu, pentru că avem aici cartea care ne vorbește despre înnoire, despre posibilitatea de a ne reconecta, care poate exista, sau vă puteți hotărâ, puteți să vă convingeți în această lună că mai bine este să mergeți pe drumul vostru. Și justiția pentru Scorpion în luna martie. Pentru cei care sunteți singuri, puteți ajunge până la o relație de căsătorie cu cineva și să fie relație stabilă, exact așa cum vă doriți voi. Să fie cineva foarte solar, care să aducă lumină și iubire în viața voastră. Pentru cei care sunteți în perioada de separare, justiția vine și vă face dreptate, vine și vă aduce un deznodământ, o încheiere. Este arhetipul balanței, unde se produce eclipsa de lună. Partea noastră emoțională în această lună poate fi vindecată. Mai aștept oriba. Care este situația dintre noi, sau voi vă convingeți pe voi înși vă prin a înțelege acțiunile, comportamentul din trecut al cuiva, dacă mai are un sens să așteptați sau nu. Iar pentru cei care sunteți în relații deja stabile, unii dintre voi vă reluați, vă reconectați la energia din trecut, la iubirea dintre voi doi, iar pentru alții dintre voi poate fi vorba despre un divorț, despre o separare amiabilă, în care toată lumea să primească ceea ce își dorește și din care toată lumea să iasă, dar fericit și fără durere, fără atașamente. Să vedem mai departe cum vă vede pe voi cineva sau cum vedeți voi persoana la care vă gândiți. Înțeleptul. În această lună, iată, experiență, tradiție, bunătate și sănătate. Voi aveți marcaj pe casa 6-a, pe casa 7-a, pe casa 5-a. Toate aceste lucruri vorbesc despre iubire și sănătate. Iubirea de sine, iubirea de aproape, dar și sănătate. Cineva vă va vedea foarte înțelepți sau voi veți avea această energie a înțeleptului în această lună, prin care să traversați energia lunii martie mai puternici, mai sănătoși, dar și mai realiști, mai convinși de ceea ce vă doriți și de lucrurile pe care le puteți obține, de lucrurile pe care le puteți materializa, pentru a vedea dacă relațiile funcționează sau ce aveți voi de făcut în această lună. Și încă o carte pentru Scorpion, relații. Chimie. Unii dintre voi vă veți da seama dacă cu adevărat este iubire între voi și cineva drag sau dacă nu cumva a fost doar un atașament, o atracție fizică și ce anume v-a dus acolo. Mai departe, în zona planului material, avem 6 de spade. 6 de spade este o energie care spune că lucrurile merg cumva de la sine, nu sunt nici foarte bune, dar nici nu avem de ce ne plânge neapărat. Este ca un fel de roată de rezervă, să spunem așa, cu care într-adevăr putem circula, dar nu este un caz ideal. La nivel de plan material, pentru voi este necesar în această lună să vedeți exact
care sunt lucrurile și cum stau lucrurile în rutina voastră, pentru că puteți avea parte de mai mult, dar într-o oarecare măsură aici este vorba despre o situație de compromis și despre un mic autosabotaj. Puteți face mai mult de atât, puteți avea mai multă abundență în viața voastră, dar într-o oarecare măsură, sub o formă anume, unii dintre voi o blocați inconștient. Să vedem mai departe. Planul material. Avem îndrăgostiții. Din cauza lipsei de chef de viață pentru unii dintre voi sau din cauza că unii dintre voi nu vă simțiți voi în formă, simțiți că lucrurile parcă nu au sens sau că nu vă bucurați, așa, ceva nu este bine, nu faceți voi click cu lucrurile în acest moment. Însă 6 este o carte a armoniei, iar îndrăgostiții spun: poți avea un serviciu care să îți facă plăcere, la care să mergi și să-ți facă plăcere și poți fi și plătit pentru ceea ce știi tu să faci. Dacă ai o pasiune, dacă ai un talent, în această lună poți găsi o cale, poți afla cum poți monetiza pasiunea ta. Magicianul, oportunități noi pentru Scorpion în luna martie, de a face bani mai mulți, de a vă găsi un serviciu, de a pune pe picioare o mică afacere, de a vă spori veniturile. Pentru alții dintre voi vorbim despre achiziția unei mașini. Pentru alții dintre voi vorbim despre niște alegeri foarte importante pe care le aveți acum de făcut sau despre o promovare. Și pajul de cupe. Vorbim despre entuziasm în această lună la nivel financiar pentru Scorpion. Despre faptul că vă apare ceva, se schimbă ceva în rutina voastră care vă ajută să vă resetați voi starea de spirit, să fiți mai optimiști și să căpătați mai multă încredere în voi, în rutina voastră, în viața voastră, în ceea ce se întâmplă în jurul vostru. Lucrurile pot merge din bine în mai bine, să știți aici. Ideal este să luați voi o hotărâre înainte. Practic totul pornește din intenția voastră și din modul în care gândiți, pentru că Mercur va fi în berbec. Este acel moment de start. Este alinierea la start, pentru că de acolo voi aveți energie și anduranță să duceți cursa. Determinare și voință să schimbați ceva. Mecanic, să reparați ceva, să faceți ceva nou. Deci aveți toate skill-urile, aveți toate competențele necesare să faceți ceva ce vă doriți. În această lună puteți începe lucruri noi. Și spiritualitate, de suflet, fără să vă simțiți epuizați, fără să vă displacă activitatea de la locul de muncă. Veți găsi o portiță, veți găsi o modalitate, puteți găsi o modalitate prin care să câștigați bani, dar din a face ceea ce vă place vouă, din talentul vostru înnăscut. În zona planului emoțional avem 2 de spade, confuzie, deznădejde și pesimism. Așa a fost poate luna februarie pentru voi, dar luna martie vine cu claritate. Practic puteți face un pas înapoi, puteți ieși din acest cerc în care ne învârtim de altfel cu toții și puteți spune: de acum văd limpede și clar ce vreau să fac și cum eu îmi pot face viața să funcționeze, să fiu bine, să fiu fericit. Sau puteți rămâne în situațiile în care vă regăsiți, dar 2 de spade se duce către 3 de spade, către suferință și inconștient nu-mi dau seama de unde vine, dar de fapt, dacă stau bine să mă gândesc, sunt singurul meu dușman, sunt catalistul propriei mele vieți. În această lună pot lua niște hotărâri care să mă scoată din această stare nefavorabilă, pentru că de fapt am putere să schimb lucrurile. Luna, eclipsa din casa a 12-a, iată. Să-mi dau seama ce anume mă nefericește și mă împiedică pe mine să fiu bine. Pentru alții dintre voi este o suferință, poate aici la nivel de sănătate, a cărei cauze vă era complet necunoscută anterior și în această lună puteți aduce vindecare și lumină acolo unde înainte nu vedeați. Puteți începe o serie de tratamente, puteți să vă vindecați, vă puteți simți mai bine, puteți conștientiza de fapt cum s-a ajuns aici. 8 de monede, din cauza stimei de sine, din cauza faptului că poate nu ați fost apreciați. Este o rană aici pe
modalitatea în care voi vă vedeți. Cândva, cumva, cineva va frânta aripile, iar în această lună puteți să vă reamintiți cine sunteți și cum sunteți. 9 de cupe, niște dorințe care devin realitate. Aveți un sens. Vă găsiți ceva de făcut care vă dă aripi, vă dă stare de bine și optimism și vă recâștigați, vă redobândiți bucuria de a trăi. Și puterea. Clar, unii dintre voi veți intra în puterea voastră, veți avea această forță magnetică să faceți lucruri, din mâinile voastre să iasă ceva concret. Pentru alții dintre voi este o vindecare la nivel de relații, să știți. Pentru unii relațiile vor merge mai bine ca niciodată, iar pentru alții dintre voi veți lua niște hotărâri importante în această lună, în urma unor discuții despre siguranța voastră materială, despre rolul vostru într-o anume relație sau veți vedea cu claritate ce însemnați exact, concret, pentru omul, pentru persoana la care vă gândiți voi în acest moment. Când puteți căpăta voi claritate mai exact, începând cu luna martie și cam când se pot materializa lucrurile, să respirați ușurați, la următoarea lună plină, la eclipsa de lună din balanță, vedeți, luna și luna, atunci voi vedea cu claritate unde mă autosabotez și poate de ce îmi fac rău singur sau singură, fără să-mi dau seama. Talismanele. Dopamină. Ce mă motivează pe mine în fiecare zi? Începând cu luna martie, vă găsiți sau vă regăsiți motivația de a fi bine. O trezire spirituală. Aveți un soi de conștientizare foarte puternic și are legătură cu tiparul vostru comportamental, cu deprinderile, pentru că noi suntem oameni ai obiceiurilor noastre, noi trăim prin obiceiurile noastre, ghidați de subconștientul nostru. În această lună aveți oportunitatea să vedeți ce vă motivează sau unde vă lipsește motivația de a vă schimba viața și de ce. Uite, un început, o lună în care să fim copilăroși, o lună în care să ne reamintim de puritate, de copilărie, de suflet, de iubire. Pentru alții dintre voi este o veste bună de la medic, în zona medicală. Uite, vindecare, soarele, încă o dată soarele, vești bune, o lună optimistă, o lună pe care o traversați ușor și o lună în care vă regenerați. Bună, eu sunt problema. Veți putea înțelege unde ați avut provocări alături de oamenii dragi sau cu oamenii dragi sau de unde vin lucrurile, care este cauza pentru a corecta ceea ce nu funcționează. Ciocanul lui Tor, puterea să schimbați niște lucruri, înțelepciune în această lună, artă și frumos, concerte, evenimente, excursii pe care le puteți face după o lungă perioadă de timp. Lucrurile vă vor merge foarte ușor. Luna martie este oricum compatibilă cu voi, întrucât guvernatorul berbecului este și guvernatorul vostru. Un mic concediu, o ieșire în aer liber sau unde vă este locul. În această lună să înțelegeți unde vă este locul și alături de cine. Ești constanta mea. Și aici, uite, abundența, vedeți, s-a lipit de constantă. Aveți parte de abundență în această lună, începând cu această lună, puteți să vă destupați, da, energetic țeava către abundență. Puteți să vă recalibrați, să vă realiniați la fluxul abundenței. Ceva ce vă place poate fi monetizat. Puteți face bani dintr-un hobby. Nebun după tine. În această lună vă puteți da seama de tiparele comportamentale și de acțiunile pe care le faceți voi în mod recurent, iar acel lucru va fi foarte benefic pentru voi. La nivel de sănătate veți fi bine, iar în relația voastră de iubire, unii dintre voi veți fi foarte norocoși sau vă veți convinge că cineva vă iubește.
veți depăși niște lecții karmice sau aici este vorba de conjuncția dintre Venus și Saturn care promite o rutină sănătoasă și constantă. Dacă sunteți într-o relație, relația respectivă este una bună și de lungă durată. Relația cu ai voștri copii sau vindecarea copilului interior. Poate fi și o sarcină. Relația cu ai voștri copii se poate înfrumuseța. Aici este vorba despre o istorie care trebuie reevaluată între voi și copiii voștri, înțeleasă, dar cu toate astea este iubire, este loialitate. Pentru alții dintre voi veți ieși poate dintr-o relație unde a existat un conflict legat de loialitatea cuiva, iar alții dintre voi, uite, veți avea un început loial, un început, o nouă încercare alături de cineva și poate fi vorba despre faptul că de această dată lucrurile vor funcționa mai bine. Pentru alții dintre voi este un fel de trezire la viață și la lucrurile care sunt cu adevărat importante, iar aici avem temperanța, echilibrare la nivel energetic. Viața voastră se poate echilibra. Este o lună de tranziție pentru voi de la pesimism la optimism și totul trebuie să fie făcut în armonie. Veți avea parte de o lună foarte bună în care toate lucrurile par să vă ducă pe voi către bucurie. Eu vă mulțumesc tuturor, să aveți parte de o lună minunată, să fiți bine sănătoși și împliniți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!